Salutare toată lumea, numele meu este Raj Gamer, bine v-am găsit la un episod de Hunger Games. Bine, eu zic Hunger Games, dar de fapt se numește Survival Games, dar se aseamănă. Și nu știu de ce am venit aici. Da, și după cum vedeți, asta va fi skinul cu care vom filma de acum. Asta va fi skinul care va fi definitiv. Și da, să începem videoclipul. O să revin când începe. Și am revenit. Da. Acum începe și să fim pregătiți să ciordim totul. Și da, dacă ați putea să lăsați un like, un subscribe și un share, aș fi foarte tare, și să aruncați o geană și la canalul lui Bogdan, Bogdiro. Asta ar fi foarte drăguț, nu drăguț din partea voastră. Și am luat undița sacră. Și sabia sacră. Îi bat, gata. Aoleu, ăla are armura sacră. Nu, e bine. Fugi, fugi, că vine ăla cu armura sacră. Da. Nu prea o să mai vorbesc în videoclipuri, pentru că, da, nu prea am ce să spun. Așa că, da, sunt foarte concentrat, pentru că am mai pierdut de 2 ori un match și n-am mai filmat. Și fix când mă pun să filmez, câștig. Și când nu filmez, câștig. Când filmez, pierd. Nu știu de ce. Am auzit că îi se întâmplă chestia asta și lui Bogdan. Și da. Nu! Tu dai cu pumnul, eu am sabie, fraiere. What? Mă bate cu pumnul. De tot chiar. Na, tu ai picat. Și na. Da, nu pricep să cânt. Play black. La. Haide. Vreau să ajung la chestul ăsta. Și pică. Ce pică? Pică fața sau nu? Zic că nu pică fața. N-a picat fața. Încă o sabie sacră. Asta e bine. Nu trebuie astea. Jos cu voi. Asta îl lăsăm în caz de ceva. Și de ce mai e unul aici? Vrea să-mi fure chesturile. Băiete, băi. Băi. Țin minte, aici era. Încă un chest. Pantalonii sacri. Este! Nu știu de ce vorbesc așa, dar în fine. Ce-s ăsta meu? A meu. Am două undițe sacre. Cred că e cam mult. Hai să mergem să-l batem pe ăsta. Ăsta e undeva jos, what? Hello, mă stă. Hello! Nu pot să-l prind. Sunt prea prost la PvP. I-am dat și boost. Vai, ce prost. Aruncă-te, hai. Că știu pe ăștia care te aseamănă. Este! O și murit. Facem un pic de parculeanu. Da, parculeanu s-a dus. Mă fac aproape full chain. Am sabie de piatră? Am sabie de piatră. Respect. Mori liv. Ai dat în mine. Nu-i frumos liv. You won the survival game. Yeah!
câștiga Survival Games. Da, asta a fost episodul de azi, eu am fost Trash Gamer, a fost un episod de succes și da, dacă ajungem la suma de 20 de like-uri vom începe o serie de Genos Bomb, dacă o să vă placă și da, pa!